Prezentarea se referă la o nouă abordare asupra bolii parodontale, o nouă perspectivă. Din punctul meu de vedere, acesta va fi viitorul, pentru că este complet atraumatică și, spre deosebire de metodele clasice, are efect. Putem să obținem rezultate fantastice asupra dinților parodontotici, asupra parodontopatiilor de toate genurile, inclusiv asupra infecțiilor periimplantare. Atenție, fără traumatism. Acasă, pacientul își face tratamentul și rezultatele sunt fantastice. Spunem noi, pe lângă rezultatele clare pe care le avem în laborator și nu numai, avem feedback-ul pozitiv al pacienților. Eu cred că putem, cu o altă abordare, să schimbăm percepția pacienților. Chiar dacă nu mai doare, chiar dacă putem face manopere tot mai extinse, teama de dentist există. Vor fi multe provocări, multe situații care ne vor pune în dificultate, uneori în dificultatea de a accepta noile tehnologii. Fantastic, să știți că este prima dată, am participat din perspectiva privitorului, acum fiind speaker, dar a fost o experiență nemaipomenită.